Vă respect pe toți, Mondea, vă respect pe toți, Respecte toți, să vă fut în gură. de fute în gură. Mă, dar adun banii. Adun banii. Aduci bani. Adu banii. Aduci bani. Adu banii că e problemă. Aduci bani. Că-i Am problemă. Mafie de bandă de mafie. Zi, la ora 2 Ora 2. să fie aici toți banii. Fii aici la 2. Dacă n-a dus banii, Dacă n-aduci banii, fii atent, eu te respect, respect, dar și te fut în gură. dar și te putem guri. Așa. Eu te respect foarte mult și ți-am dat banii ăștia. Da, am tot foarte mult și am dat bani. Ți-am dat banii ăștia că ești băiat bun De ești băiat bun, și am nevoie de bani am nevoie de bani, să-mi cumpăr o teracotă. cumpărăm terracopa. Dacă nu dai să-mi iau teracotă, Nu de terracopa, atunci atunci eu vin vin cu mafia, mafia, cu Al Capone Al Capone, și te rup în cinci. rupă 5. Ai înțeles? Ai înțeleg? Băga mea gura ta. Bagă-mi în gura ta. Eu te Dar respect. mână și cu căcat. Dar mănânci cum caca. Am gustat. Dar mănânci cum caca. Acum îți spun ei că tu tot timpul ai crezut că e băiat bun. Am tot timp băiat bun. Ți-am crezut. Am crezut. Dar văd că ești un bulangiu. Dar am bulangiu. Dar de ce ești bulangiu? Dar ce ești bulangiu? Vreau să-mi iau teracotă, de ce nu? Vrei să terracopa? Așa. Vreau să-mi iau soba Vrei să-mi iei soba? și să-mi cumpăr rumeguș. Tu cumpem